Vă prezint noile seturi din rețeaua noastră pentru primăvară-vară, pentru îngrijire corporală. Colecția preferată cu aloe vera include cele mai bune seturi cadou și tratamente de îngrijire a pielii, îmbogățite cu aloe vera, care hrănește, întărește, susține și hidratează pielea. Setul meu preferat este cel cu geanta de plajă, care conține gel de dus, spumant de baie, loțiune pentru corp, sare de baie și burete. Lasă-te sedus de notele florale delicate ale colecției Beauty Flowers, seturile cadou de răsfăț care vor calma, netezi catifelea, lăsând pielea hidratată. Setul meu preferat este cel cu porfard, conține cremă de corp, gel de duș și o loțiune de mâini. Trezește-ți mintea și corpul cu colecția proaspătă de baie cu fructe roșii organice, revitalizează pielea oferind o hidratare de lungă durată, un miros dulce, delicios de proaspăt. De această gamă vă prezint setul care conține scrub pentru corp, o loțiune foarte hidratantă pentru corp și 2 bombe efervescente. Sunteți în căutarea cadoului perfect? Fie că mergeți la o zi de naștere sau mergeți la plajă, Profi Hair Shop are soluția. Toate aceste seturi le regăsiți în rețeaua noastră de magazine, Profi Hair Shop. Puteți câștiga 10 premii, mai multe detalii le regăsiți pe pagina noastră de Facebook. Mulțumim că ne-ați urmărit, aveți grijă de corpul vostru și nu uitați să străluciți în fiecare zi!